Salut, sunt Răzvan de la Mindspot și astăzi vreau să adăugăm un joc nou în ludoteca clubului și anume Gizmos. Gizmos este o apariție nouă pe piața românească, adus de Slex Games și tradus. Jocul este pentru 2-4 jucători de la 14 ani cu o durată de 40-50 de minute. Ok, haideți să-l desfacem. Titlul este foarte interesant. Am putea să-l traducem ca mașinărie sau gadget. Da? În joc vom construi gadgeturi care să ne ajute în a face puncte, cât mai multe puncte de victorie. Ce conține cutia? Avem regulamentul. Nu, asta este lista de componente. Pregătirea jocului, tabla jucătorilor și chiar ce este cel mai important în jocul ăsta, reacții în lanț. Ok, ghidul de asamblare pentru dispenserul de bile și un index cu lista de efecte. Și aici vedeți un exemplu de reacție în lanț. Când o acțiune generează alte acțiuni. Bun. Cum vedeți, cutia este făcută să țină dispenserul întreg, adică nu trebuie să-l desfaceți de fiecare dată. Avem patru tipuri de bile. Foarte interesante. Au bule înăuntru și arată foarte fain. Ok. Avem cărțile de joc pe care sunt gadgeturile. Cred că sunt de la 0 la 3. Da, de la 0 la 3. Ok. Trebuie să scot insertul acesta de plastic pentru a ajunge la dispenser. Care este dintr-un carton foarte solid. Avem să le zicem, nu știu cum să le zic, planșe pentru fiecare jucător cu zona în care pui cărțile. Așa. Și aici avem dispenserul pe care nu o să stau să-l fac acum. Dar care este într-un punchboard. O să-i fac o poză mai târziu să-l vedeți. Bun, haideți să desfacem și un pachet de cărți. O să-l desfac în afara camerei ca să nu le stric. Așa. Aici vedeți fiecare gizmo, unde se pune, puncte de victorie, ce necesar are pentru a fi activat. Bun, cam asta este deocamdată. Ce vreau să vă propun este ca vineri, începând cu ora 18, aici avem calendarul de evenimente pentru clubul cu jocuri. Și vineri, începând cu ora 18, am să vreau să îl jucăm, să jucăm Gizmos.
Vă aștept să ne jucăm. Da, și Gizmo se găsește și în magazin. Deci, n-aveți motive să lipsiți la seara de jocuri sau să ne vizitați în magazin. Bun, am reușit să construiesc, am zis că vă fac o poză, dar e mai interesant de văzut așa. Am reușit să construiesc dispenserul. E super solid. Și am mințit, am crezut că va intra tot în insert, dar nu intră. Când vrei să strângi, trebuie să ridici partea aceasta din poziția ei și să o strângi și să o pui peste el în joc, în cutie. Și acum am să vă pun bilele în dispenser, să vedeți cum vin aici, în față. Ok? Și în timpul jocului, în funcție de acțiunile selectate, poți să iei o bilă și vedeți, vin altele. Dacă nu vin, le scutur puțin și o să vină. S-a înfundat aici. Gata, au venit. Ok, sistemul este foarte interesant și foarte deștept. Vedeți, acolo este gaura prin care intră și vin în față. Atenție mare când construiți, piesa aceasta este lungă până în spate și trebuie să iasă pe aici, aici. Iar când puneți baza aici, întâi prindeți-o pe piesele laterale și împreună cu totul prinsă de piesa din spate. Așa, eu am întâmpinat din păcate o mică problemă. Vedeți aici pe lista de componente apar aceste cercuri în care să-ți stochezi energia. Eu, din păcate, nu am găsit-o în cutie. Bănuiesc că ar fi trebuit să fie aici, în jurul la chestia asta. Dar sunt convins că cei de la Lex, dacă întâmpinați, să sperăm că nu e o problemă generală, dacă întâmpinați probleme cu el, o să vă trimită componentele lipsă. Așa, încă ceva nu v-am mai spus. Gizmos este câștigătorul Mensa Select pe 2019. Mensa fiind organizația care se ocupă cu măsurarea IQ-ului. Bun, asta este, o să citez regulamentul, care după cum vedeți nu este foarte mare și vă aștept la joacă. Bun, așa arată el strâns în cutie. Vedeți, partea de sus a dispărut. S-a împăturit și o pun aici, regulamentul vine peste și intră totul perfect în cutie. Așa. Ce nu v-am mai spus este că îl găsiți și pe www.mindspot.ro cu toate detaliile de care aveți nevoie pentru a face o cumpărătură, o achiziție informată. Acesta a fost Gizmos.